Dragilor, bine v-am regăsit la un nou video. După cum vedeți, ne jucăm Minecraft Parkour. Și, da, parkour. Puțin cam greu, dar să-mi dau respawn point în caz de ceva. Gata. Acest parkour l-am încercat puțin mai devreme, să fiu sigur că pot să-l trec. Nu sunt eu vreun ganicus la acest canal, dar nu sunt eu vreun ganicus pe Minecraft, dar cât de cât sunt bun. Doar că la sărituri, mai ales așa, nu prea... Da? Deci chiar nu am vrut ca să se întâmple asta. Pentru videoclipul de ieri, în caz că l-ați văzut și a sunat foarte urât, este din cauza cu ce filmez, dar mi-am cam schimbat aplicația. Înainte filmam cu un V-Recorder. Oh, uitați că îmi pic aici. Filmam cu V-Recorder, acum filmez cu X-Recorder, nu știu care e diferența, dar să sperăm că nu se mai aud așa urât. Eu când am verificat filmarea se auzea destul de bine, dar după ce am pus-o, nu știu, am văzut și eu și se auzea foarte urât și am zis ca să nu mai șterg. Deci, după ce că mă chinuisem foarte mult până să fac, da, după cum se vede, oh shit, o să vină foame. Să nu luați în seama acesta, dar pentru că m-am jucat eu puțin și da. Să-i dăm repede cu Splash Give Aron, Splash Effect Aron, Saturation. Haide să-i dau de 2-3, hai că îi dau de 2 minute. 2 minute, aici 10 și gata. Avem efect. Regeneration o să-i dăm pentru că nu o să putem muri dacă o să-i dăm. Și da, din păcate așa trebuie ca să stau cu caracterul ca să pot trece de această what? Voi vedeți că mie eu nu mai am saturation și nu dau seama de ce. Adică eu chiar l-am activat. I-am dat pentru 10 secunde. Asta este. O să-i dăm din nou. Acum o să-i dăm așa. Dacă și acum mi se va duce, nu-i mai dau niciodată. Dacă... Noroc că n-a pus acolo scăriță. Dar asta chiar nu-i mapă făcută de mine. Am găsit-o și eu și am zis să filmez parkour. Fix la ce nu mă pricep. Parkourul e moartea mea, adică nu pot deloc ca să-l trec. Avem și un dropper, am văzut acolo, și probabil că acolo e ceva de speed, de viteză. Dar să sperăm... Oh, shit. Să sperăm că o să reușim să trecem. Ia, haideți ca să-i băgăm și un speedrun. Haideți. Hai, Steve, da, am caracterul acesta. Restul caracterelor pe care le iau, skin-uri destul de beton, chiar nu merg și nu știu de ce. Prima oară m-am gândit versiunea prea învechită, dar am 1.16 și nu prea cred. Deci să sperăm că pe viitor o să reușesc să-mi iau alt caracter. Adică cred că ieri, nu. Primul meu clip de Minecraft, când l-am filmat, aveam fata. Din păcate chiar nu l-aveam pe băiat. Cred că acolo să ne fie checkpoint. What? Deci uitați, acolo este... Bine, teoretic checkpoint degeaba. Haideți că nu mă duc acolo. Ia stați puțin să-mi iau niște blocuri. Poate reușesc acolo să... Este dat să nu pot să le iau. Bine, într-un fel e corect că aș fi trecut foarte rapid dacă l-aș fi pierdut acolo.
Dar teoretic la checkpoint trebuia să ne pună o scară. Sau măcar să ne dea câteva blocuri, pentru că, da. Dar ce să faci, mie îmi place că mi-a pus aici niște pătuțuri în caz de o să pic. Am văzut pe acolo un iron door, o ușă de fier care nu se deschide. Doar cu buton sau pressure plate. Probabil va trebui să-mi dea. Sau cine știe. Dar haideți ca să încercăm. Nea. Deci. Da. Și pe telefon este chiar mai greu decât așa. Decât pe calculator. Bă. Hai, Steve, hai. Da, ce ce-mi spate în joc degeaba. Ok, acolo cred că o să fie ceva cu Elytra. Avem manetă. Dar nu o să luăm de acum, pentru că asta ar însemna să trișez. Și o să facem dropper. Din câte se vede. Să sper că nu o să se mai audă așa de urât, dar nu știu ce să... Dacă o să mi se audă tot la fel, o să schimb din nou aplicația. Mă! Țineți-mi pumnii, băieții! Haideți că reușim să trecem, nu o să mai luăm pe acolo. Și acum? Oh. Da. What? Wow, artificii. Artificii. Haideți să-i dăm și aici un respawn. Cred că o să trebuiască să fac prima oară pe sus. Ma. Cât avem? Pentru câteva secunde, deci... Oh, shit. Chiar nu văd nimic. Oh, da, am picat. Trebuie să le iau din nou. Dar noroc că am văzut cam din timp lava. Norocul meu. Ce era să mă duc? Doar era... Oho. Posibil ca săptămâna aceasta, bine, care vine să filmez și niște Among Us. Asta chiar așa de ușor și cred că o să o iau pe aici. Wow, artificii! Acum, haideți să facem dropperul și apoi, probabil cu această manetă, să-l putem lua. Doar că, probabil, ne-a pus acolo degeaba maneta. Dacă acolo n-am reușit să iau acel bloc, nici aici nu o să pot să-mi iau maneta. Deci, fraților, haideți și... Nu. Da, și mi-a luat și saturation, dar n-are nimic. Aș putea ca să iau direct maneta de aici, dar am zis să respect puțin această mapă. Nu-i mapă făcută de mine, deci am găsit-o și am instalat-o și asta este. O să-mi iau, poate, pentru data viitoare niște data pack-uri, am văzut și eu, chiar nu... Deci cum era posibil? Ok, nu o să mai iau partea asta, o să iau în partea cealaltă. Dar cred că o să-mi dau și din first person. Dar, da, probabil. O să avem acolo și cu Elytra. Cred. Să sperăm că o să fie. Uitați, ori din ce în ce mai repede. Pardon, mi s-a părut. What? Stăteam pe shift. Stăm pe crouch. Din păcate. Ia. Uitați puțin să vedem. Uitați în partea asta. Dacă vedeți, nu știu cât de bine să vedem. Eu am văzut că acolo sunt mai multe blocuri cu apă. Deci, haideți și... Du-te, bă! Câte șanse erau? Da, nu pe aici. Deci este 5.000, fraților. Câte șanse erau să pic fix acolo. Fix pe margine, uitați. Deci câte șanse erau să pic eu fix aici. Fix așa. Și fix aici. Deci puteam să pic și aici. Dar...
What? Probabil o să filmăm și Among Us. Nu face nimic. Cred. Dar Among Us nu cred că o să facem acum altă dată. Adică mie chiar nu prea-mi place joculețul, dar am văzut că la unii chiar le place și m-am gândit că poate o să fac și eu. Deci cum era posibil, dar n-are nimic. Continuăm, chiar dacă nu este corect. Corect, necorect, eu tot am murit. Da, și cred că acolo se trebuia să saturizăm. Ok, hai. Nu știu de ce nu mi-aralgă mai repede. Probabil e un bug ceva, e un bug. Dar nu are nimic. Cred că am filmat peste 5 minute, dar nu are nimic. Dacă nu reușim să facem dropperul, ne dăm pe creativ, probabil. Chiar dacă știu că nu este deloc corect. Haideți că o să facem așa, o să trișăm și noi. Deci, o să mă dau din first person. N-am ce să fac, mă dau din first person și... First person, video... Adică chiar nu pot să fac așa, da, la parcurs nu mai vin pe first person, dar... Deci, fraților, am picat fix în apă. Nu-i corect. Hai, Steve, aleargă. Deci chiar nu-i corect, am picat în apă. Poate sparg vreo de asta. Fraților. O să trișăm puțin. Deci, mă duc așa și... Prea mult. Nu, o să trecem direct la... nu mai dau artificii. Că o să-mi trebuiască mie. Chiar pentru Elite nu o să-mi trebuiască, dar... Nu mi-a dat. Nu mi le dau. Asta este, o să ne dăm un pari, un gir. Nu este. Un gir. Lever. Doar unul. Doar pentru a putea deschide aici. Elitra. De ce nu mi-a dat? O să trișăm mai mult. Dar ați văzut că chiar nu mi-a dat-o. Elitra. 1. Nu, mi-a dat artificii. Chiar habar n-am avut că le-am. Dar probabil că tot de aici stă scris artificii. Un stack. Haideți că le păstrez. Nu o să le dau chiar de acum. Chiar dacă aș putea. Wow. Chiar nu am mai folosit Elitra. De mult. Hai. Artificiile. Nu. Haideți ca să trișăm puțin. Nu știu dacă mai am sigură. Ia să vedem. Nu apucat să-mi dau de aici. Din păcate. Dar, fraților, eu chiar n-am mai folosit Elitra. De foarte mult timp. Adică chiar nu o folosesc. Dar o să reîncercăm. Dacă nu, deci dacă nu o să reușim, asta este. Înseamnă că eu nu sunt bun la parcurs. What? Chiar n-am vrut asta.
Dar haideți că o să urc direct de aici. Bine, să sper că merge. Așa. Haideți că o să iau pe aici. Și mergem cu elitra de aici. Chiar n-am vrut să fac asta. Dar, bine, eu va trebui să aterizez acolo, ceea ce este destul de greu la mine. Deci l-am dat, nu pot să cred. Fraților, chiar nu am noroc. Și... bă, nu mi s-a activat. Haide. Băi, de ce nu mi se activează? Da, să-mi dau eu pe camera, să-mi dau din spate, din third person. Un bec așa. Wow, ce ciudat pare. Ce nu-mi place la Minecraft, cum îi trec picioarele prin elitra și uita și mâinile. Adică, man, wow, dacă sar așa mă dă, direct. Nu cred. Bine, nici nu prea, na. Hai. Ținem firework-ul. Și... păi, deci am dat shit. Stați să avem aici și magma. Da, pentru cei care nu știu, îți am damage. Fratele meu, dacă te uiți la acest video, este cam greu parcursul făcut. Ok, hai. Băi, ce nu vroia? Haideți că o să mă urc tot de acolo de sus. Dați n-am mai să călușă. Dar hai și tu. Nu știu dacă o să reușesc să trec prin cele pătrate, dreptunghiuri, cercuri, nici atât. Oh, shit! Ați văzut cât damage mi-a luat? Bine, n-am armură. Mi se pare corect, dar asta este. Nu cred că am stat nici când am încercat eu parcurul atât de mult. Bine, n-am încercat dropperul. Asta este, pentru că chiar mă pricep cât de cât la dropere. Dar acolo, partea aia de parcur am încercat-o. Și acolo. Puțin. Deci uitați, așa îmi place cum merge, că nu-i trec picioarele prin elitra. Haideți, fraților. Wow. Gata, am trecut, fraților, gata. Cred că aici o să mi se termine și mie episodul. Nu o să vă fac videouri cam mari, chiar dacă pe acesta l-am făcut. Și nu uitați, fraților, de like și subscribe. Da, și nici eu nu prea mai am baterie, deci... nu știu când o să-l vedeți, la mine e ora 11, când îl fac. O să-l vedeți cam pe la 12. Dar asta e, fraților, nu are nimic. O să verific și o să vă pun, deci, fraților, pa, pa!